seamă. Gata. Îi avem la buzunar, băiețaș. Binevoiți să ne onora! Sergio. Trăiască lăutarii! Magnific! Șarmant, adorabil! Fraților, omul ăsta când plătește, nu se uită la bani. Aici mâncăm și bem pe săturate. Aici nu a călcat picior de jandarm de pe vremea lui Alexandru Macedon. Foc! La moară la negostin, ia diri-diri-diri-diri-ram. Între larga și botin, ia diri-diri-diri-diri-ram. Din tălharii să dea vin, ia diri-diri-diri-diri-ram. Mestecat cu rozmarin, ia diri-diri-diri-ram. Din tălharii să dea vin, ia diri-diri-diri-ram. Mestecat cu rozmarin, ia diri-diri-diri-ram. Cailor cu gari, ia diri-diri-diri-diri-ram. Călcare de fete mari, ia diri-diri-diri-diri-ram. La capătul raiului, ia diri-diri-diri-diri-ram. Să bea vinul raiului, ia diri-diri-diri-ram. Între larga și Costin, ia diri-diri-diri-diri-ram. La mare, la negostin, Putea mort. Gheorghe Negostin! Băi, Gheorghe Negostin! Bă, da proste de ospăț. Miroase a coptură, a pâinică proaspătă. Da. Am mâncat de ne-am spetit. Gheorghe! Gheorghe Negostin! Lăutari, care va să zică? Păi ce, nu se vede? Se vede. Se vede de la o poștă. Umblați prin păduri după ciupeală.
Că nu fi pădurea matale. A mea, nene. Și a cui banda asta? Ai? Alu Alistar, capitane! N-amăgești? Aoleu, mă, capitane! Pe noi nu recunoști, mă! Certați cu legea. Ce avem noi cu legea? Ei pentru cei ce au scris-o. La noi aici, în bărlogul lupilor, vin numai cei cu umbră în suflet. Și mata, cine ești? Că grozav mai arăți. Radu Negostin, Marte Ciocoilor, nesomnul jandarmilor. Oleu! Să avem iertare. Vă plac, orba? Ne place, tăticule, mă întrebi? Radu Negostin? Nu seamăn? Păi, te alb ai mai făcut, bă. Mi-a intrat sarea în păr și în piele. Și Gheorghe, unde-i? L-au dus la Ocne, în locul meu. Eu am fugit. Am fugit bădie Toma din fundul iadului. Și matale, frate bun, te-ai făcut morar în locul lui. El zăloc și mata morar. Da, morar. Numai că la moara asta se macină oase de ciocoi și jandarmi și curge făină roșie, Toma Alistar. Râdeți, bre, să nu creadă că ne-am speriat. De ce sunteți așa de galbeni, mă? De foame sau de frică? Ce de una și de alta. S-au speriat sărmanii lăutari. Păi moara încoace, unde v-ați pornit? Avem greu în moară, măcinați-l. Foc este, apă este, slavă Domnului. Mulțumim. Răiți. Băi, vărtați, eu zic că tamam vremea să o ștergem. Încotro, lăutari. Îndrăzniți. Poate-i vreo gaură în moară și o ștergem prin trânsa. Cine e voinic, voinic, iese noaptea la colnic, fără băț, fără de nimic. Numai cu palmile. Făina miroase a brazdă, adun brave. Adun bani. Dacă nu pentru pământ, atunci mă fac morar. Numai morar. Ei, nu mă dur să te sărut, băi, dragă. N-ai nevoie de parale, dacă ai la brâu pistoale. În cazare, măi. Fraților, I-am văzut. Radule, mâine dimineață la Badul Negru. Și dacă e vicleșug? Câte 10 vieți, Radule, pe una de-a noastră. Așa e. Mâine dimineață mergem să-l întâlnim pe Gheorghe. Stăpânire cere în schimbul lui 3 oameni. Păcatul e al meu. Merg eu? Tu mergi, Hramine? Merg, în doi cu anafora. Doamne, iartă robii tăi, Doamne, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Hai! Poftim, arătările Domnului! Să nu vă scuturați, îngerașii mei. Parcă sunteți coborâți din rai, numai că aripioarele vă mai lipsesc. Să-mi cântați toată noaptea și toată ziua, pentru cât mi-a mai rămas să trăiesc. Să-mi cânt, să mă satur.